Ce aș vrea să mai subliniez, pentru că nu aș vrea ca retorica goală a domnului Neamțu să scape cumva neadresată în această seară, ar fi că atunci când, că fiecare, în primul rând, fiecare copil merită să fie dorit și fiecare mamă merită să aleagă care sunt termenii în care ea vrea să-și trăiască această perioadă de maternitate. Aș vrea să-l întreb pe domnul Neamțu cum ar fi pentru el să se trezească într-o dimineață să-l oblige statul să facă o vasectomie. Am înțeles că a fost destul de complicat până și cu masca în timpul pandemiei. Vă dați seama cum ar fi să vă oblige statul să faceți o procedură care vă afectează fertilitatea? Și aș vrea să închei subliniind faptul că nu ne permitem să ne întoarcem în trecut și să dăm naștere unei generații de copii născuți din frica propriei morți și de frica închisorii. Să știți că eu am vrut să dau masca întotdeauna cuiva. Dau masca întotdeauna cuiva. Am vrut să fac cadou cu tot dumneavoastră, de pildă, dacă mi-ați luat masca. Din fericire, un copil poate fi și dat spre adopție, da? Nu ale statului, care salvează. Dom'le, asta cu vasectomia nu mă interesează, că nu vreau să fiu transgender. Deci sunt atât de asumat în masculinitatea mea, atât de heterosexual și atât de lipsit de dubii, încât nu m-am gândit la vasectomie. Dar masca aș fi dat-o cadou oricui. Mulțumesc. E important să vorbim cu acuratețe, cum spuneam. În Statele Unite Vasectomia nu mă interesează, că nu vreau să fiu transgender. Deci sunt atât de asumat în masculinitatea mea, atât de heterosexual și atât de lipsit de dubii, încât nu m-am gândit la vasectomie. Vasectomia nu mă interesează, că nu vreau să fiu transgender. Vă mulțumim, rămâneți cu noi, rămâneți cu programele televiziunii române, vă mulțumim.